Salut, mă numesc Radu și vreau să încep o nouă serie de Take It. Bine, știu că scrie Minecraft, dar Take It. Bun. Să facem o lume. Take It. Survival, normal. Seed. Caii mei nu sunt maro. Caii mei. Punct. Să uităm punctul. Să las punctul, las. Create a new world. Ia să vedem. Știu să nu-mi ziceți că nu am accent, că deja știu asta. Ok, se generează cam greu. Îmi pare rău, dar nu am textura de la Take It, fiindcă n-am găsit-o. O secundă. Dăm totul la 4. Perfect. Luăm trestia și să atacăm. O să încerc să găsesc mă rog, știți ce vreau zic? Așa, pack-ul de Take It. Bun, să facem un pickaxe. Hai mă, așa. 2, 3, 1, 2, 3, yeee, am învățat să număr. Bun, 2, 3, perfect. Bun. Ne facem un topor și să tăiem. Dacă vă întrebați, joc Take It clasic. Deci am Minecraft. Ce vrei, mă, porcule? Ești un porc. Am Minecraft 1, 2, 5. Minecraft Take It. Nu Take It. Înțelegeți ce vreau să zic. Mă scuzați dacă sunt un pic rece, deci, folosesc prea mult, deci. E un tic de-a mea. Mă duceau rău cu asta. Perfect. Suntem pe plajă. Mă gândeam să... fie mă gândeam să fac casa acolo. În locul ăla. Păi porcule, bună, tu mai enervezi, nu? Jambon. Când o să prind eu un porc, o să-i zic jambon. Bun. Ce să mai facem? Pickaxe. O lopățică. Și, o secundă. Hai să joc pe normal. Nu sar direct la hard.
Bun, terminat. Hai mă. Nu? Ce e ăla? Ăsta e locul perfect pentru o casă. Dacă e și aici o mină. Nu. Din păcate. Să da din toți copacii ăștia. Bun, am făcut un stack. Te-am prins. Urăsc când s-a răcit, dar mă rog. Mă scuzați, dar mi-am mult să gândesc, să gândesc, să... Unde-s pescăruși ăia? Pescăruși te fac pasta, mă. Din pescăruși face pasta, mă, nu? Da. Eram sigur. Erai tot să fie. Pășica. Bun. Punem aici un pic de dirt și acum. Un, 2, 3, 4. Da, minunat. 1, 2, 3. Bun. Creeper. Ce m-a speriat urât. Băi, nesimțitule, halul ăsta mă speriu. Bă, nesimțitule. This is Sparta! Nu? Cred că cel mai bine ar fi să... Deci nu pot să cred. În techitul ăsta se aud și valuri. Pac, firai. Da, o să pun și glass, știu, da, știu. Nu. Glass sau